Mă uit la voi ca un criminal. Da, eu sunt eu și... Da, ultimii se miră că m-am băgat pe YouTube și da. Și. Da, și doar voi puteți să ne accesați... Doar voi puteți să ne accesați pagina de YouTube și vă rog să vă abonați. Că dacă nu îmi șterg canalul și dacă ziceți da în comentarii, hate, fucking hate, dude. Adică nu e hate, dar da. Vreau să vă abonați și voi 2-3 măcar, mă, nebun. Da, uite, ditezomanul la 79 de ani, 80 de ani, auzi ce avea femeia, poș. Vezi că apare pe YouTube. Apare pe YouTube, ția. Da? Ia. Ce zici tu lui Tio? How? Gigi Becali. Dinamo! Mâine joacă! Mâine seara când începe meciul, băgăm, da? Băgăm la bere! M-am lăsat un pic în dama, o să arăt cum să joacă cu ișul și da. Dar îl strângi și încerc să-l strângi așa. Ia uite mă, ia drumul. Ce mă? Ia uite ce are aici, acum și da Dinamo Cup. Mă uit la un vlog ție, vlogul lui. Dinamo! Au! S-am dat o palmă! Aia! Ia să vă arăt ce mi-a postat. Andreea, te abonezi la mine? Te abonezi de o... Dar cum te abonezi? Dar cum te abonezi? Scrie acolo, abonează-te. La mine nu Bine. Hai! E familie tău cu picioarele. T-H-E-O și O-U. Adică T-E-O și O-U. Teoșou. Nu Teoșou, serial de cocot. Dă-l-ure, de serial de cocot. Ce? Nu văd că fac vlog acum. Hai, te rog. Ești și tu vedete. I-ați văzut? Ați văzut-o? Hai, te rog, Andrei, ești vedetă cu mine. Sunt vedetă cu tine? Când o să arăt că știam să scrie la lucrurile astea să vezi de tine. Uitați-o. Ți-am zis un secret și tu nu le încalcul. Au părul. Lasă părul, uită-te în cameră. Păi nu se arată așa, uite. Unde-i căutăm? E verișoara mea, o iubesc. Andreea, abonează-te la mine. Eu abonează-te câte. Dacă mă găsești, ok. Dar să intru pe profilul tău pe Facebook, că le-ai condivit. Dar nu s-o Nu neapărat. Mă. Vlogul ăsta, nu mai sunt vloguri de introducere, gata, frate, mă, gata, s-apucă de vlogurile. Unde o să merg, bam, iau telefon și... Tu aici? Da. Și ce nu-ți dă, că la mine îmi dă. Nu știu, câte ani scrie, am făcut așa. Și abonați-vă la Ariana, nu mai știu cum. Vă rog, că și ea e o verișoară de mea. Da. Serios? Serios. De mici ne apucăm, mă, de YouTube. Păi ce până mea, mă? Și... Eu am scris să-i de așa, pe o show și apare. Ia scrie așa. Și ascultați. Hatel, ăla, Hatel. Hatel. Acum, cum te abonezi în asta? Gata. Vezi că o să primești notificare de la mine. Ouleu, păi era să spart telefon.
Am o față de criminal. Acum am o față drăguță. Mămai? Da, măi. Da, ia uite-te. Da. Uite-te în cameră. Drăguț. Să mă filmezi? Păi logic, e... Da? Uite sus cum merge, Da. Păi spune, asta este mama. Asta este bunica mea și da. Cum o filmat cu E vecina jos, băi. Dau zoom maxim și... E fucking vecina jos. Andreea! Te-ai abonat? Da, Du-te și cu notificare. am dat. Bă, nu. Da. Gata, acum primul să... Așa? Da. Dar tine nu-ți mergi, că e telefonul barosan. Ce spupicioare. Miros picioarele? Mă, mă gândești cu ceapa mătii azi. Aoleu. Cum am făcut? Nu pune jos. Dar mă strigați când e masă, da? Mă strigați când mi cam foame. Și mă strigați când facem masa. Și eu sunt jos. Mă, miros picioarele. Cam puțin. Puținu. Toxic. Cum? Toxic. Da, dar îmi dați voie să mă duc la Dar arenă. serios. Pentru vlog. Nu, acum mâncăm. Da. Dar mă duc Dacă l-a așa dus pițio, o duci bine. Dacă nu-i belea. Hau. Că nu-i de mâncăm. Hau. Acum mâncăm. Nu pleci la ea, da? Nu plec. Mai târziu. Mâncăm și mai târziu te duci. După ce mâncăm. Nu, singur. Mă, după ce Mă mâncăm. duceți voi, plecă și să mă ia și fac vlog. Da, dar eu cobor acum jos. Cobor jos. După ce mâncăm, trebuie să mâncăm. Apoi după ce mâncăm, da. Și da, dacă vi se pare că mă uit și dați mă uit fix în cameră. Dacă întorc așa, se vede că mă uit fix în cameră. Dacă întorc așa, zici că mă uit la ceva. Profesore. Gata. Și da, oameni buni, acest vlog nu vreau să fac foarte lung, dar nici foarte scurt, așa că data viitoare o să facem o combinație mai lungă, foarte lungă. Te fac și pe tine pe YouTube, Mă bagi pe mine pe YouTube? Da. Nu se vede bine aici. Unghiul meu. Nu se vede mai. Uite că te vezi. Mă bagi pe YouTube? Ce e să fac eu pe YouTube? YouTube. Mă, da. Și da, oameni buni, acest vlog nu vreau să fac nici foarte scurt, nici foarte lung. Am niște unghidiși cât de mai mult. Și da, ne vedem data toate. Și papa.